cum încheiem când promisiunile pe care le-am făcut nu se mai susțin. Noi oamenii oricum nu prea știm ce e iubire. Să ai dreptul să greșești. Nu mă interesează ce spuneți voi din exterior. Mă validez, e adevărul meu și îmi dau încredere, sunt ok și o poți aduce în relațiile de prietenie și de cuplu. Să fii bărbat înseamnă să fii ursul care trece când latră câinii. Ne este greu să fim vulnerabili. De ce ne trebuie certitudinea asta? Nu cred că putem deveni mai bărbați și nu cred că poți deveni mai femeie, cred că putem deveni mai noi înșine. Cât timp trăim în frică, oricum intrăm în relații doar cu ideea de a controla relația. Doamne, e atât de obositor omul care se apără, își apără imaginea în continuu. Nu poți să-i spui, pune cana asta aici, că... de ce îmi spui? Mereu îmi faci reproșuri. Este absolut fabulos să vezi bărbați care au reușit financiar și nu înțelege ce vrea nevastă sa, că i-a oferit tot și ea e nemulțumită. Azi în The Feminine Podcast vorbim despre iubire. Despre ce rămâne atunci când nu mai putem trăi cu celălalt din adevăr. Despre cum încheiem când promisiunile pe care le-am făcut nu se mai susțin, iar identitățile pe care ni le-am creat în relație au devenit prea strâmte. Prietenul meu drag, invitatul meu de astăzi, Silviu Rotariu, creator de conținut și moderator, cunoscut pentru felul în care pune întrebări incomode fără agresivitate și pentru felul în care își reconfigurează propriile convingeri cu naturalețe în public, este aici să ne povestească odată despre traseul lui de viață, care a fost intens, credință, ateism, relații, ruptură, dependență, libertate, reconstruire, dar și despre iubire dincolo de teorii. Despre cum interacționăm unii cu ceilalți, cum suntem într-o relație, din ce în ce mai aproape unul de celălalt. Bine ai venit, Silviu! Bine te-am găsit, Oana, mulțumesc mult pentru invitație, felicitări pentru introducerea asta așa de frumoasă pe care eu după 100 de episoade nu reușesc niciodată să-mi prezint invitații atât de frumos cum reușești tu. Uite, trebuie să învăț asta, să-mi dai și mie niște lecții. M-am gândit la tine, ești un prieten drag, mi-a făcut întotdeauna bine alături de tine în podcastul tău și cred că între timp ai devenit un specialist în relații, la câte podcasturi faci despre subiectul ăsta și câți oameni ai intervievat. Da. Sunt principalul beneficiar al podcastului meu, chiar sunt, adică am învățat eu mult, așa este. Da, și lucrul ăsta e minunat. E minunat că ne porți cu atât de multă relaxare în aceste subiecte și că vorbești despre el într-o manieră atât de directă și intimă, pentru că avem nevoie de asta. Da. Hai să începem. Începem direct așa, în forță, da? Da. Crezi că iubirea adevărată ne vindecă sau scoate la suprafață ce nu vrem să vedem? Păi, ce întrebare profundă. Bun, ideea este că eu cred că noi oamenii oricum nu prea știm ce e iubire. Confundăm iubirea cu sentimente. Pentru mine, dacă spunem iubire, trebuie să eliminăm sentimentele. Și ce înseamnă atunci iubirea? Cred că iubirea este ceea ce faci pentru celălalt fără să ai vreun interes, fără să ai ceva de câștigat. Și e un nivel la care trebuie să ajungem. Așa ar trebui să ne iubească părinții. Ar fi trebuit să învățăm iubirea din copilărie. Dacă n-am învățat-o, o învățăm mai greu pe parcurs sau deloc, de obicei deloc. Deci dacă iubirea ne vindecă sau... Scoate la suprafață rănile noastre sau lucrurile mai puțin plăcute la noi. Știi cum ți-aș răspunde eu la asta? Iubirea este un spațiu în care ești safe să greșești. Uite, aș vrea să dau un exemplu ce înseamnă iubire pentru mine acum și sinonimul pe care l-aș folosi ar fi conținere. Dar explică-ne ce înseamnă conținere. Da, să conții înseamnă să poți greși în prezența mea. Să poți greși față de mine, inclusiv. Și dau un exemplu. Iubirea maximă și pe care eu o numesc conținere este
să vii acasă cu mașina lovită și tot ce am de zis este ce frumoasă ești când ești crispată. Știi, să nu-ți fac scandal de ce n-ai fost atentă, dar ce ai făcut, dar ți-am zis de atâtea ori. Nu, ci să ai dreptul să greșești. Știi? Dacă reușim să iubim în felul ăsta, atunci tot ceea ce e toxic în noi iese la iveală. Și răspunsul la întrebarea ta este da, iubirea adevărată ne creează contextul în care scoatem la iveală ce e toxic în noi. Și uite, vreau să fac din nou apel la religie, pentru că e ceea ce înțeleg cel mai bine. Știm cu toții că Iisus vindeca. Și totuși El tuturor le spunea, credința ta te-a vindecat. Nu eu. Iisus nu-și lua drepturile de vindecare. I le-am acordat noi pe urmă, închinându-ne. La fel este și cu vindecarea prin iubire. Iubirea, de fapt, doar îți creează spațiu în care te vindești singur. Nu cred că te vindecă efectiv. Da. Vorbești foarte frumos și profund despre iubire. Ai iubit așa din prima sau ai ajuns la asta pe parcurs? Nu. Iubești așa acum? Aș putea iubi așa acum. Am avut momente în care am iubit așa, poate nu în totalitate, dar mie îmi place să zic tot ce fac bine, am făcut mai întâi rău. Tot ce știu acum, cum ar trebui să fie, înseamnă că am greșit la un moment dat față de cineva. Ce m-a intrat? Dacă acum iubești așa... Și din trecut. Nu, uite, mă uit în trecutul meu la prima relație, care a fost și cea mai lungă, și sunt consternat să văd câte lucruri n-am înțeles atunci. Le-am înțeles 15 ani mai târziu. Când eu le reproșam altcuiva și zic, aoleu, păi asta mi se spunea mie acum 15 ani. Mi-a luat 15 ani să înțeleg. Și să rănesc. Că asta e problema când nu înțeleg. Că ce-am greșit. Da. Știi? Da. Ce ai înțeles prea târziu în iubire? Că a sta în aceeași casă nu este sinonim cu timp petrecut împreună. Prea târziu am înțeles asta. Eram, dar ce mă, stăm în aceeași casă, ne uităm la același televizor, asta e. E sufocantă ea. E exagerată. Așa-s femeile. Deși nu cred că am avut niciodată vorba asta, dar... repet, asta mi-a luat 15 ani să înțeleg. Nu, poți să stai într-o casă cu om și să fiți doi străini. Până când am stat eu cu cineva în casă și asta voia să fim doi străini și am înțeles, băi, uite, asta vor bărbații de obicei. Da. Știi? De ce crezi că vor bărbații asta? Din egoism, din imaturitate, din goană după bani, bărbatul nu mai trebuie să se dezvolte, trebuie să facă bani. Și atunci trebuie să ignore multe lucruri. Multe, că n-ai cum să le faci pe toate. Nu poți să faci și sală, și bani, și să arăți bine, să fii și educat, să pui mâna și pe o carte. N-ai cum. Toate n-ai cum. Și atunci mergem pe făcut bani, că dacă mergem pe sală, femeile deștepte s-au prins, că dacă faci prea multă sală, n-ai bani. Bărbații știu asta. Și atunci, oricum, renunțăm la dezvoltarea personală. Și cum construiești în acest moment intimitatea emoțională în cuplu? Cred că având voie să exprimi ce simți, și de multe ori sunt momentele alea de vulnerabilitate, știi? Ori povestești ceva din trecut care nu te avantajează neapărat. Uite, eu dau o bilă albă persoanelor cu care ies, poate la un date. Chiar apreciez mult o femeie când are curaj să-mi povestească ceva din trecutul ei nefavorabil. Zic, wow, ce mișto. În primul rând că se deschide și în al doilea rând că poate sta cu lucrul ăsta, știi? În felul ăsta construiești intimitatea, deschizându-te cu ceva nefavorabil. Da. Nu e așa că pentru un bărbat e chiar mai greu să fie vulnerabil într-o relație decât pentru o femeie?
Nu știu dacă e mai greu pentru un bărbat, pentru mine nu e mai greu, dar țin minte prima oară când am fost vulnerabil, cred că aveam vreo 30 de ani. Și eram copleșit de business, de situații, și am zis acasă, poate am zis, nu știu dacă am zis am nevoie să plâng, sau pur și simplu am zis nu mai pot, știi? Și ea a fost așa șocată, a zis, cum tu? Că tu vrei să fii văzut drept Superman. Și zic, da, dar nu mai pot. Și nu sunt. Și nu sunt. Da. Știi? Ăla a fost primul moment în care am lăsat armele jos. Dar da, uite, am ajuns la 30 de ani până atunci puteam. E o forță extraordinară când poți să cedezi ca bărbat, să renunți, să nu mai simți nevoia să pari puternic. De asta dăm voie să dau un exemplu și îl pomenesc pe omul ăsta tot timpul. Nu știu de ce, dar mă rog. De asta mă distrează Andrew Tate, cât de disperat este să nu pară slab. Totul este să nu pară slab, să nu se vadă vreun... Și în mintea mea ești prea slab dacă nu vrei să pari slab. Dă-ți voie să greșești, dă-ți voie să fii umilit, dă-ți voie... Care-i problema? Oricum se întâmplă. Da. Nouă tuturor. Da. Mai e un lucru care cred că se întâmplă în cupluri sau în relații. Când devenim vulnerabili, celălalt folosește asta în anumite momente împotriva noastră. Da. Și atunci ne este foarte greu să creăm această stare de siguranță, pentru că de fapt în ce ai spus tu a existat un element important. Iubirea aceea de care tu vorbești vine prin siguranța pe care mi-o ofer și eu ofer partenerului. Mi-o ofer mie, ca să pot să devin vulnerabilă, eu ofer partenerului și el mi-o oferă înapoi și oferă lui și mi-o oferă mie. Atunci știu că mă pot relaxa. Nu e o relaxare în sensul că devin comodă și nu mai îmi pasă și nu mai depun efort. E o relaxare că știu cu adevărat că pot fi văzută, pot fi integrată în umanitatea mea, pot să am știi? Exact ce spui tu, pot să greșesc, pot să construiesc, pot să trăiesc. Deci siguranța este iubire, intimitate, siguranță. Dar foarte multe cupluri când au un mic moment de vulnerabilitate, se tem că celălalt partener va folosi asta la următoarea ceartă. Și din păcate chiar se întâmplă. De aceea când încercam conștient să fiu vulnerabil ca să creez intimitate, foloseam următoarea expresie. Vreau să spun ceva, dar te rog să nu folosești împotriva mea. Pentru că în felul ăsta o făceam conștientă că e ceva ce ar putea fi tentată la un moment dat să întoarcă împotriva mea. Hai, las că știu cine ești tu. Că acum 5 ani nu mi-ai zis că ai făcut... Și reușisem convenția asta, nu folosim unul împotriva celuilalt vulnerabilitatea. Și poate uneori e nevoie să-l facem conștient pe celălalt. Cred că de fiecare dată și cred că acest spațiu de care tu vorbești implică un soi de educație. Adică construim conștient un climat în relația noastră. Avem un anumit acord. Funcționăm pe baza unui set de valori. Și atunci asta ne permite amândurora să ne calibrăm și să construim un numitor comun. Hai să schimbăm un pic registru și să vorbim de atașament, dependență și fuziune. Pentru că e un alt fenomen pe care îl întâlnim în iubire. Da? Cât de mult ne atașăm de celălalt, cât de mult e sănătos asta, când devine dependență, cum simțim treaba asta? Cum a fost pentru tine? Știi vorba aia, orice nașul și are nașul. Cât de stabil m-am crezut eu, poate, dar am avut și eu nașii mei care au scos toată dependența posibilă din lume, din mine. Da, cred că atașamentul, într-adevăr, aici au dreptate psihologii când spun că se formează în copilărie, în felul în care ne-a lipsit siguranța. Uite, chiar studiez în ultimul timp asta. Cum se formează trauma aia din copilărie? Celebra trauma psihologilor. Că o studiez tocmai pentru că aș vrea să-i contrazic pe psihologi. Să zic, hai mă, mai lăsați-ne cu traumele, știi? Și am intrat mai mult în subiectul ăsta în ultimul timp, dar e adevărat totuși. Da, există acea traumă din copilărie
care nu trebuie neapărat să fie un moment traumatic, ci o percepție traumatică a copilului. Și uite, îți dau un exemplu la mine. Am fost foarte dependent ca și copil mic de mamă. Trebuia să fiu ținut în brațe non-stop. Pe vremea aia, anii 80, se muncea la fabrică, pleca mama la muncă. Eu țin minte că deși aveam 1 an, 2, 3, nu mai știu vârsta, dar undeva pe acolo, și evident că nu aveam ceas la vârsta aia, eu știam când au trecut 8 ore și când au trecut 10. Iar între 8 și 10 urlam. Când vine mama. Iar ea a avut treabă în altă parte, a trebuit să treacă, nici n-a putut să sune, vezi, știi? Momentul ăla e traumatic pentru copil, chiar dacă pentru mamă păi am avut treabă, ce să fac, știi? Că ce înseamnă traumă? Înseamnă un moment în care ai nevoie să te simți în siguranță și nu e nimeni acolo să-ți arate asta. Și ești singur în acel proces. Și ești singur în acel proces fiind nepregătit pentru a fi singur. Și nimeni după aceea nu vorbește cu tine despre asta. Da. Și atunci se instalează. Atunci sistemul nervos zice, pornim alarma. Ei, nu mai apare niciodată mai târziu cineva care să repare sistemul nervos, să zică, păi, alarma o putem stinge în astfel de situații. Și uite așa ajungem la 40 de ani să avem traume din copilărie să se manifestă în relație. De ce? Că celălalt are un comportament care lui îi se pare normal, iar pentru mine s-a activat alarma. Ce faci? Declanșează de cele mai multe ori butoanele care deschid alarma în tine. Și ce mă deranjează și uite, am tot timpul într-un podcast când sunt invitat un moment în care mă enervez. Un moment în care, mi-aduc aminte ce și asta e momentul. Mă deranjează foarte tare. Mă bucur că te-am enervat. Da, mă deranjează foarte tare când ești într-o relație, ai un moment în care simți că celălalt se poartă unsafe, n-ai ce să faci decât să te mai plângi la prieteni. Păi și nimeni nu înțelege, toți ai tu o problemă. Dintr-o dată toți sunt psihologi și știu ei că ai tu o problemă și zic, nu am eu o problemă. Din nou rămâi exact singur cum erai în copilărie. Știi? Pentru că nu trăim într-o societate care înțelege conceptul de traumă. Da. Încă tu l-ai înțeles foarte bine, felicitări. Da. Pentru cineva care nu lucrează în domeniu, l-ai înțeles foarte bine. Vorbesc serios. Și nu vorbim despre traumă. Și îți mulțumesc că ai vorbit despre asta în felul ăsta atât de clar. Nu prietenii și nu sfatul și nici măcar partenera nu te pot ajuta în acel moment. Numai tu te poți ajuta, ducându-te înapoi în sistemul tău nervos, știi, în trecutul tău și reînvățând că este safe. Reînvățând acea parte din tine, eu îl numesc copilul interior, da? Tu, când erai copil, este safe acum. Pentru că nu putem să facem diferența. Nu avem capacitatea să vedem realitatea ca fiind ceva nou și diferit. Mai ales dacă partenerul apasă pe acele butoane. Și culmea, tot timpul atragem partenerul care știe să apese pe acele butoane, nu? Da. Da, tu zici că ne ducem și lucrăm la noi înșine. Și tu nu ești de acord cu asta? Ba da, clar că sunt de acord cu asta. Oricum, uite, ne întoarcem sau putem face apel la cartea lui Paulo Coelho, Învingătorii întotdeauna singuri, știi? Drumul crucii trebuie să-l duci singur. Dar cred că totuși să avem pe cineva lângă noi care poate conține momentul ăsta ajută. Dă-mi voie să-ți dau un exemplu. Eram într-un moment îngrozitor din viața mea emoțional. O poveste despre care tu un pic știi, că noi am vorbit despre asta, ți-am povestit din trecutul meu. Și mă apucase un moment de furie. Mă plimbam pe Herăstrău cu un prieten. Și el a fost singurul om care a reușit să conțină momentul meu, pentru că toți ceilalți încearcă să te corecteze. Hai mă că exagerezi, știi? Și în momentul ăla de furie am venit cu replici de genul, îmi vine să mă duc să-i tai cauciucurile cuiva. Nu cred că asta am zis, dar ca să se înțeleagă ilustrația, știi? Eram undeva pe acolo. Și prietenul meu care a reușit să-mi fie loial, înspre o deosebire de oricine altcineva care ar fi zis, ești nebun, potolește-te, a zis, Silviu, nu merg să-i tai cauciucurile, vin cu tine, mergem.
Și faptul că el a fost alături de mine, prins de 2 minute că a durat momentul ăsta, 2 minute a fost de partea mea, după 2 minute eu am zis, Doamne, ce am putut să spun? Mi-a trecut. Știi? Atât de mult contează să ai pe cineva lângă tine într-un moment în care ești unsafe, în care sunt date sistemele peste cap interioare. Dar momente din astea în viață poate am 2-3 maxim în care a fost cineva alături de mine. Știi? Și da, pe de-o parte învingătorul e întotdeauna singur și crucea ți-o duci singur, e adevărat, dar și dacă ai pe cineva... Trebuie să te provoc la următoarea întrebare. După aceea ți s-a mai întâmplat un asemenea moment declanșator și o asemenea furie după acel moment cu prietenul tău? Exact pe subiectul ăla nu. Nu. Deci a fost mai mult decât cineva care te-a susținut, a fost cineva care ți-a permis, verbalizând și fiind lângă tine în furia ta, să scapi de ea. Da, și vreau să-ți mai dau un exemplu, Frumos. pentru că m-ai întrebat. Am avut nu ține de relații, dar principiul se aplică exact ce înseamnă să te poată conține cineva. Eu am trecut printr-un proces în instanță care a durat 10 ani, penal, și s-a încheiat cu o sentință care, deși nu am mers în închisoare, adică o condamnare cu suspendare. Dar mie mi s-a părut foarte nedreaptă acea condamnare cu suspendare. De ce? Pentru că în acea sentință sunt 18 minciuni scrise de judecători despre mine. Și pentru mine a fost traumatic. Nu contează că din exterior se uită altul și zice, hai bă, lasă că știai tu ce ai făcut. Nu mă interesează ce spuneți voi din exterior. Realitatea mea, ca să zic și despre ce e vorba, eram acuzat de înșelăciune în imobiliare. Înșelăciunea nu se poate face decât intenționat. Eu n-am avut niciodată intenția să păcălesc pe cineva. Într-adevăr, au fost niște oameni care au pierdut bani, inclusiv eu, într-o serie de tranzacții imobiliare, dar nu am înșelat, că nu trebuie să faci intenționat. Și să mor eu, nu asta a fost ideea, știi? Judecătorul a considerat că știe el mai bine decât mine ce intenție am avut eu. Și și-a justificat prin 18 minciuni intenția mea. Minciunile dovedibile, una dintre ele că n-am școală. Eu am terminat 3 facultăți, el a spus că n-am nici liceu, știi? De ce îi scrie asta în sentință? De ce? Pentru că e mai mare pedeapsă, știi? Bun. Pentru mine lucrul ăsta a fost traumatic. Pentru mine, nu contează, da? E personal. Și ori de câte ori am încercat să vorbesc cu cineva despre asta, nimeni nu mă putea asculta. Nimeni. Prietenul notar care a făcut actele din care am ajuns eu în problema asta, deși mi-e prieten, nu poate asculta subiectul. Nimeni, prieteni, nimeni. Toată lumea era, lasă-mă că știai tu. O singură dată m-a ascultat o persoană în podcastul meu, o persoană care între timp mi-a devenit prietenă, Roxana Pop, avocată. M-a avut-o invitată, am vorbit despre justiție, i-am povestit lucrul ăsta în podcast și mi-a zis, Silviu, îmi cer eu iertare în numele judecătorului. Și faptul că cineva a zis o singură dată, te aud, asta a fost acum 2 ani, da? Din momentul ăla mi-a trecut. Și îți validezi adevărul. E o temă recurentă la tine. Te validezi. Deci cineva te-a ascultat și te-a validat. Ți-a dat experiența, te văd, te cred, sunt lângă tine. Uh-huh. Și asta a contat. Uh-huh. Și asta a fost vindecător. Uh-huh. E important să conștientizezi treaba asta, pentru că o poți construi. Adică o poți construi. O poți aduce tu cu tine, tu ție, în anumite momente. Mă validez, e adevărul meu și îmi dau încredere, sunt ok. Și o poți aduce în relațiile de prietenie și de cuplu. Uite, asta e de fapt ce am eu nevoie, ca în momentele în care apăsăm pe butoane se apare momentul meu de unsafe, așa pot primi starea de siguranță din partener, de la partener. Da. Dar nu e așa pentru toată lumea? Nu toată lumea are nevoie să-i fie validat adevărul? Crezi că și nu. În fiecare moment traumatic avem nevoie de altceva și e un lucru subiectiv. Asta face terapia, te ajută să identifici cum e pentru tine în mod concret, dar în granular, cuvântul, emoția, gestul în sine, știi? Pentru că de fapt noi suntem niște ființe complexe și suntem foarte diferiți. Chiar studiam acum în pregătire pentru un alt invitat, creierul nostru, știi, are nevoie în permanență de o stare de siguranță. Și dacă nu-i dăm această siguranță, el intră în alarmă și după aia intră în scenarii. Și de fapt
spune și el că fiecare creier e diferit. Are un alt soft. Ok. Și nu putem, nu e o rețetă. Ok. Nu e o rețetă. Ce ai tu nevoie în felul în care tu ai nevoie ca să simți starea asta de siguranță și să ieși din acel trigger, așa se numește, și din această stare de unsafe, e doar la tine. În felul în care... Și asta face asta e diferența cumva între momentul ăla vindecător și terapie. În terapie ajungi să conștientizezi și să identifici aceste puncte care le poți construi conștient în relația ta cu tine, le poți aduce în prietenii, le poți aduce în relația de cuplu și asta reprezintă o cale prin care tu nu doar că te întorci în trecut să îți repaternezi, așa se numește, tradus mot-a-mot din engleză, nu știu dacă traducerea foarte bună, să-ți reantrenezi creierul sau copilul interior că suntem safe în regulă acum, construiești o nouă realitate pentru viitor. Da. Plecând de la această cunoaștere a ta cu tine și de la cum ai identificat tu că te poți susține pe tine în astfel de momente. Dar cum îți dai tu seama, acum spun eu ție întrebări, cum îți dai tu seama că un client are nevoie să-i spui ceva sau altceva? Nu, tu ca și terapeut nu îi spui nimic. Tu pui întrebările și el își găsește singur răspunsurile. Da. Iar întrebările sunt aceleași. Aici e arta. Da, întrebările să zicem că în principiu sunt același, dar dacă asculți într-un anumit fel și pui întrebarea într-un anumit fel, când pui întrebarea, cum dozezi și cum îl ghidezi prin întrebări, cum îi ghidezi răspunsurile, acolo e arta. Asta face diferența între un rețetar și un exercițiu de introspecție real, profund. Eu, când sunt sfătuitorul celor din jurul meu, îi întreb ce te-ar ajuta acum să auzi. Și e interesant că oamenii sunt un pic așa, ok, hai să văd de fapt ce m-ar ajuta. Și de multe ori spun ei chiar. Da. Care e foarte interesant că e total diferit de ceea ce au întrebat inițial. Și total diferit de ce s-ar fi gândit mental. Da. Pentru că tu în momentul ăla le pui o întrebare terapeutică și le dai șansa să scoată ceva din ei pe care poate până atunci nici nu-l conștientizau, e inconștient. Și ei se descoperă prin întrebarea aceasta. Dar dăm voie să-ți mai pun eu o întrebare și pe urmă ne întoarcem. Te rog. Cum procedezi când cineva pare că a venit pentru soluții și de fapt îl vezi că nu vrea decât confirmări pentru ceea ce crede, care nu sunt neapărat funcționale? Depinde de abordarea pe care o ai în terapie. La mine lucrurile sunt un pic mai directe. Îi spun că are două opțiuni. Să plece sau să înceapă să facă un efort intelectual de gândire, iar eu sunt acolo doar un însoțitor care îi creează spațiu de reflexie, liniștea necesară ca el să stea cu timpul de care are nevoie să-și găsească răspunsurile. Și spun că poate să plece, pentru că mie îmi plac rezultatele și în dinamica aia nu o să le avem. Am făcut asta dintotdeauna. Și îi trezește pe oameni, pentru că sunt foarte multe, cum bias-uri se numesc în engleză, nu știu cum să le traduc în română, poate mai ajut tu. Sunt foarte multe filtre, percepții, credințe pe care le avem despre terapie sau terapeut. Încă nu știm ce înseamnă asta, încă n-am normalizat actul ăsta. Și venim în terapie cu o să-mi dai sfaturi. Nu e despre asta. Sau o să-mi ții teorie. Nici. Sau am venit să te conving eu că n-am nevoie de tine. Cred că îți pierzi timpul. Adică de ce ai face asta? Mai bine te duci faci altceva, bei o cafea, știi? Și vin din faptul că ne este greu să fim vulnerabili. Exact cu ce ai început tu episodul, ție ușor. Dar oamenilor nu le este ușor să fie vulnerabili. Și este o stigmă în jurul vulnerabilității. E ceva rușinos sau e ceva care le-ai perceput ca o slăbiciune, mai ales în cultura masculină. Cum să mă apuc eu să-i spun că vreau să plâng? Eu trebuie să fiu Tarzan. Asta e condiționarea. Și poți să fii bărbat, și aici te rog să-mi spui tu, cum ești bărbat înrădăcinat în structurile tale masculine, da, în timp ce ești vulnerabil. Mă întrebi? Da. Păi eu cred că doar atunci ești bărbat, când ești vulnerabil, pentru că pentru mine să fii bărbat, și uite îmi place să dau figurile astea de stil, înseamnă să faci din armăsar țânțar, adică nu e nimic grav, care e problema?
Sau o altă figură de stil care îmi place să fii bărbat înseamnă să fii ursul care trece când latră câinii. Iar lucrul ăsta se întâmplă și la nivel de imagine. Când noi le punem că intră, mă cer cu vecinul de la scară și arăt eu că-s bărbat. Știi? Nu. Îmi place foarte mult să nu mă lupt cu imaginea mea. Mai sunt oameni care scriu lucruri atât de greșite despre mine sau, da, pe coment mă refer. Sau așa. Da. E așa un exercițiu fain pentru mine să nu mă apăr. Aș putea să-i răspund ceva în care să dezic. Și de ce să o fac? De ce? Lasă câinele să latre. Are nevoie să facă asta. Și fără a face apel la valoarea cuiva când am spus câinele, da? Deci am rămas în figura de stil. Mă lupt acum, nu e o luptă. E o luptă frumoasă în sensul ăsta, pentru că am niște postări controversate despre religie, unde mă pricep, și s-au luat o serie de pastori neoprotestanți de mine. În postările lor dau despre mine și pe urmă și atâta simți săracii nevoia să mă minimizeze, un ignorant, unul care nu știe. Eu am studiat, ca să vezi nivelul meu de studiu în religie, liceul l-am petrecut trezindu-mă în fiecare dimineață la 5:30 și până la 7 când plecam, când ieșeam din camera mea să mănânc și să plec la școală, eu studiam Biblia. Știu, și ai 7 Biblii în casă. Da. Ăsta e nivelul meu de implicare în toată viața pe care am avut-o și în continuare asta fac. Și cineva care nu mă cunoaște zice, un ignorant, nu știe nimic, știi? Și nu mă apăr. Nu eu întorc. Adică dau replică la conținutul pe care îl așa, dar nu... Pentru mine asta e, să nu te aperi. Da. Acum, m-ai făcut curioasă. Tu ești ateu între timp. De ce porți cruce? Faină întrebare. Nu știu, e un pic leneș să spun sunt ateu. E mod de a închide o discuție scurtă. Nu sunt nici creștin, nici anticreștin, nici ateu, nici non-ateu. Nu fac parte nici din cutie, nici din afara cutiei. Port crucea asta pentru că mi se pare foarte frumoasă, efectiv, fashion. Și totodată e un simbol al faptului că nu aparțin cutiei și nici în afara cutiei. Eu pot să port o discuție cu un creștin și ăla să creadă după 3 ore de discuție că sunt pe aceeași lungime de undă cu el, dacă așa se duce discuția, că nu aparțin nici pro, nici contra. E foarte interesant nevoia oamenilor de a te băga undeva. Dacă nu ești cu noi, ești împotriva noastră. Nu sunt nici cu voi, nici împotriva voastră. N-ai cum. Ba da. Și apropo de ateu, cred că mai corect, nu e atât de corect să spun că sunt ateu, cred că mai corect este să spun în niciun caz nu cred în Dumnezeul tău. Într-al tău nu cred. Pentru că are niște lacune formate, e subiectiv, Dumnezeul tău, oricare ar fi ăla, și nu poți să cred în al tău. Asta e. Și atunci în ce crezi? În incertitudine. Nu știm. Nu știm și trebuie să fim confortabili cu asta. Și în abilitatea de a fi liber cu asta. Da. Într-un fel. Suntem în fundul gol în deșert și acolo suntem. De ce trebuie neapărat să vedem noi fata Morgana și să zicem, uite, o oază? Când nu e oaza acolo. De ce ne trebuie certitudinea asta? Da, și cred că ăsta e un spațiu evolutiv, ce spui tu acum, da, la care ai ajuns, cred că tocmai prin exercițiu de a spune aceste întrebări și a descoperi că e greu să găsești un răspuns cert, e greu să fii în control, e greu să ai predictibilități, deși asta face creierul, își dorește predictibilitate. Și cred că este un spațiu evolutiv pentru tine. Și e minunat că ne-l împărtășești, pentru că poate fi eliberator dacă îl iei ca atare. Revin la bărbat. În ce fel te-a ajutat Dumnezeu să devii bărbat? Stai să mă gândesc. Sau exercițiul spiritual de a-l găsi sau pe Dumnezeu să devii bărbat? La asta amândouă. Hai să vedem. Da, foarte fain. Nu cred că putem deveni mai bărbați și nu cred că poți deveni mai femeie. Cred că putem deveni mai noi înșine. Care se manifestă drept mai bărbat sau mai femeie. Frumos. Deci în sensul ăsta și uite, o să merg pe limbajul pe care l-ai trasat acum. Găsirea lui Dumnezeu este simetrică cu a deveni mai tu însuți, deci mai bărbat.
sau mai femeie dacă ești femeie. Iar ce înseamnă găsirea lui Dumnezeu pentru mine, în niciun caz nu înseamnă apartenența la o credință, ci înseamnă lepădarea de sine, înseamnă smerenie, mai ales smerenia intelectuală, să pot spune nu știu, să pot spune n-am dreptate, e posibil să greșesc. Asta cred acum, s-ar putea mâine să nu mai cred asta, nu știu. Pentru mine adevărul nu este absolut, sunt doar niște schele pe care urcăm. Da. Și asta e. Ne întoarcem un pic la control și la cum suntem în control în relații sau dăm drumul la control în relații. Și în ce fel a fi în control ne limitează. Prima întrebare. Mai am una. Dar te las să răspund la asta. Să răspund la asta? Da. Cât timp trăim în frică, oricum intrăm în relații doar cu ideea de a controla relația. Uite, am o prietenă foarte dragă care plânge de câteva zile pe umărul meu, distrusă după ce bărbatul despre care ea credea că e îndrăgostit de ea i-a zis săptămâna asta de fapt nu vreau nimic, asta a fost 2 luni, am încercat, nu mai. Și ea zice, cum? Că mi-a zis că n-am mai văzut femeie ca mine, că sunt unica, că sunt cea mai... Și i-am zis, ce îmi place la suferința ta de acum este că, mai mult ca oricând, o cunosc de mulți ani, ești lipsită de ego în momentul ăsta. Nu mai ai cu ce să controlezi. E dureros, știu, e nedrept, dar pentru prima oară te văd că ai cedat la a mai deține controlul. Că nu mai are ce face, știi? Și cumva suntem chemați cu toții, sau avem în drumul nostru în viață momentul ăsta în care renunțăm în care dacă deținem control oricum pierdem. E un moment dureros, dar ieșim altfel pe partea elaltă. Da, și ne ajută în relație cu viața. Da. Adică, de fapt, e o achiziție pe care noi o învățăm într-o relație, dar este o achiziție care ne permite să ne raportăm diferit la tot ce reprezintă viața. Mm-hmm. Și asta e foarte frumos. Crezi că bărbații controlează sau au tendința să fie mai mult să controleze mai mult relația și femeia de lângă ei? Sau asta e mai degrabă în zona femeilor? Dacă mă întreb pe mine, eu aș zice că bărbații încearcă să dețină controlul menținând indiferența. Obiectivul bărbatului nedezvoltat emoțional este să fie cât mai indiferent. Dacă sunt indiferent, sunt bărbat. Iar femeia nedezvoltată crede că dacă deține controlul, dacă îl manipulează, dacă îl face ambele sunt nefuncționale. Sau, mă rog, au picioare scurte, știi? Până la un punct. Cum arată o femeie nedezvoltată emoțional și o femeie prezentă emoțional? Ca să nu zic evoluată. Prezentă emoțional, conectată. Nu știu exact la ce te referi, dar ce îmi vine mie în minte acum este o femeie nedezvoltată emoțional intră în defensivă, se apără mult. În continuare ceva, nu n-ai înțeles, nu e așa, nu e altfel, e așa, nu e așa, nu poți să-i spui nimic că se apără. Doamne, e atât de obositor omul care se apără, își apără imaginea în continuu. Nu poți să-i spui, pune cana asta aici, că de ce îmi spui, mereu îmi faci reproșuri. Sunt relații din trecutul meu, mă gândesc acum la o relație de 3 ani, poate relația cu care m-aș fi potrivit cel mai bine, dar în 3 ani n-am putut să-i spun nimic. Și ea nici până azi nu știe de ce n-am mai vrut relația. Pentru că nu pot să-ți spun nimic. Totul e defensivă. Încercai, dar ea se apăra. Da. Și tot timpul mereu ai ceva de comentat. Nu e mereu. E niciodată. Era de fapt feedback. Da. Știi? Dialog. Da. Cât timp nu poate exista conversație un pic incomodă,
nu poate fi relație. Și ce crezi tu că au nevoie femeile în ziua de azi? O să zic așa un lucru general, dar în ziua de astăzi să înțeleagă despre bărbați și despre relații. Care ar fi pasul evolutiv pe care ele ar trebui să-l facă? Cred că întrebarea din experiența mea pe care femeile nu știu să o răspundă și ar trebui să o răspundă este el ce vrea. El ce vrea. Femeile nu știu asta. E ca și cum, ce contează ce vrea el? Cum? Adică cum? Păi sunt frumoasă. Cum? Sunt frumoasă, sunt deșteaptă, ai cu cine vorbi? Vreau copii, vreau mașină, vreau vacanțe. Da. Bun, dar el ce vrea? Uite, chiar prietena pe care am pomenit-o, că plânge acum pe umărul meu, ea având 30 de ani, el peste 50, zic, dar el voia căsnicie, din nou copii și zice, cred că nu. Păi tu asta vrei cel mai mult de la viață. Normal că el și-a dat seama că nu se potrivește și a zis la revedere, știi? Dar pentru ea n-a contat ce vrea el. Cum? Bărbații crezi că comunică femeilor ce vor și ele n-aud? Cred că ar fi mai dispuși să comunice decât le dăm noi șansă. Nu știu dacă sunt chiar așa de bun comunicator bărbații. Nu pot să le dau chiar atâta credit. Da? Da. Că am auzit și situații, trebuie să-l îmbăt ca să spună ceva. Venea să-mi fac cruce, deși n-am făcut niciodată. Că... Așa, dar... Și nu bei alcool, da. Da, și nici nu beau alcool, știi? Cum adică, ce bărbat ăla trebuie să-l îmbeți ca să spună ceva? Când vine să-i lasă-l naibii în pace, altul n-ai găsit. Asta e lumea în care trăim, știi? Nu, bărbații nu știu să vorbească. Ei preferă să facă bani și să bea bere și să facă glume proaste. Când aud bărbați care n-am timp de vorbi prostii din astea, psihologie, și pe urmă stă și vorbește despre cum să fac micii pe grătar 3 ore. Aia ce era de vorbi, mă, 3 ore? Ai timp. Da, deci timp era. Și bărbații? Ce ar trebui ei să facă pentru femei ca să crească un pic? Să nu mai aud bărbați care spun nu pot înțelege femeia. Da. Bine ai venit. Îți Băi, mulțumesc. să nu mai aud așa ceva. Acest gest de prietenie. Sunt puturoși planetei, puturoși intelectual. Cum să spui, Vorbești prea mult și nu te înțeleg. Nimeni nu le înțelege. Femeia e greu de înțeles. El pare deștept, aș vorbi urât, e bou. E o putoare de om, n-a pus mâna pe o carte de psihologie odată, dar știe el că nu se înțelege femeia. Ba da, se înțelege tot. Nici măcar nu cred că trebuie să pună mâna pe o carte de psihologie, cred că doar trebuie să asculte. Da. Și mai am ceva de spus pe zona asta, în zona asta, în direcția asta. Femeia e evoluată, pentru că există. Îi spune bărbatului astăzi, în timpurile noastre, eu am nevoie de la tine de XYZ. Nu știu dacă îl întreabă. Ok? Asta e un alt lucru, l-am discutat deja. Dar îi spune, eu am nevoie de la tine de XYZ. Care nu înseamnă neapărat mașină, statut, vacanțe. Pentru că eu sunt frumoasă. Înseamnă altceva. Da? Și bărbatul este prins în eu sunt bărbat și eu trebuie să aduc bani și eu trebuie să fac asta și eu trebuie să fiu puternic și eu trebuie să-ți ofer ție imaginea aia de bărbat, de mascul, feroce, care le poate ține pe toate. Da, dar eu nu mai îmi doresc asta. E un concept expirat. Uite, eu îmi doresc să vin mai repede acasă și să stăm de vorbă. Sau îmi doresc să duci copilul la școală mai mult. Da? Sau îmi doresc să ne apucăm de sport împreună. Și el are senzația că eu vreau altceva. Eu vreau ce i-a spus lui condiționarea Tarzan, știi? Și că eu sunt nemulțumită și frustrată și mai vreau un plus de asta și să facem sport împreună. Și cred că este important în relație să începem să ne auzim, știi? Să ne ascultăm. Când am spus că chiar vreau să facem sport împreună, atâta vreau. Eu înțeleg acum că poate tu vrei să faci mai mulți bani și ți se pare că nu faci bani suficienți și ai o problemă tu cu tine despre asta, despre propria ta imagine pe care trebuie să o umpli în relația cu mine. Dar eu sunt ok cu faptul că tu faci sau nu faci bani. Pentru că mă interesează să facem mai mult sport împreună. Nu știu dacă e doar din partea bărbaților, am observat acest lucru, ca și cu vorbește prea mult femeia și nu înțeleg sau nu vreau. Cred că poate să fie de ambele părți. Dar ce frumos ar fi dacă chiar, exact cum spuneai tu, am începe să ne punem întrebarea ce vrea celălalt,
am ascultat ce vrea să spună și am început să ne oferim asta. În acele lucruri mici, pentru că nu trebuie să fie uriaș. După aia pot să zic, vreau și un iaht, după ce facem sport împreună, știi? Da. Poate chiar vreau un iaht. Hai să vedem dacă îl faci singur, știi? Faci tu proiectul ăsta singur sau îl construim împreună. Asta mi se pare important, pe care dacă oamenii l-ar aduce în relație, ar schimba. It's a game changer, știi? Cum zice americanul. Ar schimba atât de mult și ar simplifica foarte mult. Pentru că n-am mai fi prinși în imaginea noastră despre cum trebuie să fim într-o relație și chiar am putea să intrăm într-o relație. Da. Bun. Ne-am dus cu vorba. Hai să vorbim un pic de presiunea pe care societatea o pune pe bărbat. Ce trebuie să ducă el ca să fie bărbat? Ce trebuie să știe? Cum trebuie să fie? Asta îl presează pe bărbat? E ceva care îl incomodează? Îi dă o momeală falsă. E clar că societatea este mai materialistă ca oricând, pentru că îți dă și posibilitatea. Știi? Dacă pe vremea părinților noștri în comunism toată lumea câștiga la fel, că n-aveai cum să câștigi mai mult. N-ai că ai cum să ai 3 firme, 4 apartamente date în chirie și faci tu bani și ești combinator. Nu exista treaba asta, deci toată lumea câștiga la fel. Calitățile trebuia să fie altele ca să iasă un bărbat în evidență. Astăzi, cumva ai impresia ca bărbat că dacă faci bani le ai pe toate. Și le poți cumpăra pe toate și este absolut fabulos să vezi bărbați care au reușit financiar și văd în cercurile de prieteni, da? Și nu înțelege ce vrea nevastă sa, că i-a oferit tot. Tot, iahtul, iaht, vacanța e vacanță, apartamentul e apartament, view e view peste tot Manhattan-ul și ea e nemulțumită. Da. Ce vrea ea? Știi? Păi, nu cred că voia numai bani. Și nici ea nu știe poate ce vrea, știi? Presiunea falsă este asta, că bărbatul trebuie să facă bani și la un moment dat îi prinde. Într-un fel e interesantă viața acum. Facem pariuri false și ne prinde din urmă, după 5 ani, după 10, 15, nu știu, dar ceva nu funcționează. Și din păcate unii atunci se duc spre băutură sau spre categorii din astea, femeile sunt nebune și tot n-a înțeles nimic. Dar pentru tine care a fost saltul calitativ, reconstrucția acestui sens a valorilor, a direcției, când ai înțeles iluzia banului ca și identitate pentru tine, știi? Ca un simbol al masculinității tale. Relația cu banii tot timpul poate m-a ajutat religia, felul în care am crescut sau nu știu ce. Niciodată n-am fost nebunit după bani. Tot timpul am crezut că dacă vreau să-i fac, îi fac ușor, ceea ce am și făcut. Dar m-am identificat un pic și eu cu succesul financiar până când, exact cum am zis, toate pariurile financiare făcute, la un moment dat n-a mai funcționat și mi-a picat lumea în cap. Și a trebuit să recunosc, da, ego-ul meu trebuie să moară. E fain ca bărbatul, stai un pic, nu am o problemă cu asta, nu zic că trebuie să fim toți călugări. E fain să facem bani, te simți bine, dar nu trebuie să vină dintr-o zonă de identificare, atât. Și acum ce te încarcă și îți dă valoare ție ca bărbat, că asta ești, ca om, aș fi vrut să spun, dar ești și bărbat în același timp. După ce ai trecut prin toate lucrurile astea, unde e echilibru pentru tine? Cât din ce? Nu știu. Nu știu și poate nu vreau să știu. Dacă mă gândesc la mine, nu mai vreau să pun etichete. Nu, cred că suntem pe un drum, nu cred că am ajuns nicăieri. Nu cred că ajungem. Nu știu dacă sunt un om echilibrat astăzi. Eu nu știu dacă sunt echilibrat.
Și nu cauți asta. Și nu caut asta. Nu știu de ce mi-a venit să te întreb dacă vrei o familie. Da, sunt deschis la o familie, nu e un obiectiv din ăla de genul trebuie neapărat să bifez asta în viață, dar ar fi frumos să mi se întâmple. Dat fiind faptul că totuși am peste 40 de ani, aș pretinde de la mine să aleg mai bine persoana cu care fac o familie, în sensul că n-aș vrea să mut copilul o săptămână la mama, o săptămână la tata după ce-l fac. Deci l-aș face doar cu o femeie cu care credem amândoi și vrem să stăm cel puțin 20 de ani împreună să fim o familie. Da, sunt deschis, dar nu e un obiectiv. Da. E interesant ce spui, pentru că eu cunosc și interacționez cu bărbați și în practica mea și în viață. Și aud din ce în ce mai des această perspectivă și dorință sau cerință de la sine din partea bărbaților. Vreau o familie, dar parcă nu mai vreau să o fac cu cineva cu care n-aș putea să trăiesc măcar 15 ani până când crește copilul mare. Da. De ce crezi că suntem în această situație în care relațiile nu mai rezistă? Nu cred că s-a stricat nimic la nivel de relații. Eu nu fac parte dintre cei oameni care cred că lumea merge din ce în ce mai rău. Eu cred că mergem spre a deveni mai conștienți. Cred că doar avem un pic mai mult curaj să luăm decizii în funcție de ceea ce simțim. Pentru că, până la urmă, și generația părinților noștri au strat unii cu alții din compromis, majoritatea. Noi astăzi nu prea mai facem compromisuri la fel. Suntem la fel de nepregătiți, dar nu mai facem compromisurile la fel. Și ne cunoaștem poate un pic mai bine nevoile personale sau individualitatea. Deci nu văd o tragedie în faptul că nu rezistă relațiile. Cred că e un pas necesar în a ajunge să ne dăm seama că trebuie să lucrăm la noi înșine. Și ca relația să meargă, trebuie eu să-mi fi luat, să fie evoluat eu, știi? Dă-mi voie să-ți mai zic asta, că îmi place să răspund la întrebarea ar trebui relația să fie ușoară și îmi place să răspund în felul ăsta. Relația este ca teza la matematică. Dacă ți-ai făcut lecțiile, e ușoară. Dar prea mulți puturoși avem care vor relația să fie ușoară, dar ei n-au pus mâna pe carte odată, știi? Și nu pe carte efectiv, dar hai să văd care e partea mea în povestea asta. Și lucrurile sunt următoarele. Ca relația să fie ușoară, trebuie să fi învățat până acum să iert, să cedez la dreptatea mea, să ascult, să fiu atent, să las de la mine. Sunt niște lucruri pe care trebuie să le învăț înainte ca relația să fie ușoară. Și pe urmă este. Cred că contează foarte mult și acest schimb sănătos, cât dau și cât primesc într-o relație și cum arată asta din perspectiva unui femei și unui bărbat. Lucrez de peste 20 de ani cu foarte multe femei și plângerea principală pe care femeile o au este am dat prea mult în iubire și el n-a apreciat. Și la final m-am simțit trădată, înșelată, cât am investit în această relație. Asta e plângerea femeilor. Nu știu care este plângerea bărbaților, poate mi-o spui tu. Cum contează acest dat și primit să fie echilibrat, sănătos? Cum arată asta într-o relație? Se pare o întrebare foarte grea, dar foarte importantă. Am trecut și eu ca bărbat prin asta. Mi s-a întâmplat și mie să fiu cel care oferă și să nu existe reciprocitate. Aș vrea, dacă vrei, să fac și diferența dintre reciprocitate și mercantilitate. Pentru că uneori credem că vrem reciprocitate, dar suntem doar tranzacționali. Ți-am cumpărat 3 vacanțe și tu, de fapt, nu mi-ai făcut striptease-ul ăla pe care mi l-ai promis. Nu știu, am dat un exemplu acum, știi? Când stăm să cuantificăm cât dau eu și cât dai tu, e mercantil. Reciprocitatea în relație este foarte importantă, dar nu e cuantificabilă. Reciprocitatea înseamnă, e mai degrabă pe bază de feeling. Simt că mă pierd pe mine. Nu știu de ce, dar ceva dau și nu primesc, dar nu am pe ce să pun mâna. Pur și simplu emoțional e o ruptură. Aia este lipsa de reciprocitate. Restul sunt mercantilități, știi? Pe care nu le încurajez. Nu sunt de acord să ne numărăm beneficiile. Să fim tranzacționali și aici. Da. Dar trebuie să existe un schimb, nu echitabil, cred că nu ăsta e cuvântul, un schimb sănătos, care e dinamic, continuu. Trebuie să existe, dar nu e cuantificabil, insist.
este pur și simplu mă simt în regulă în relația asta așa cum este. Fără să număr de câte ori am făcut eu și de câte ori ai spălat tu vasele. Și acum o să-mi sară lumea în cap, că nu spală vasele niciodată. Aici intervine lucratul la noi înșine. Pentru că dacă toată viața am fost mercantil, nu-mi zi mie că în relație nu o să mai fiu. Sunt cum am fost tot timpul. Știi? Upgrade. Și dacă eu sunt mercantil, relația o să fie ca mine. E oglinda mea. Da? Și atunci am nevoie să învăț să dau fără să cer. Eu cred în iubire necondiționată. Nu înseamnă neapărat că relația trebuie să fie necondiționată, dar iubirea poate fi. Sigur, că sunt lucruri diferite. Adică te pot iubi și la un moment dat să zic e suficient până aici. Fără ranchiună, fără ceartă, fără tu ești, nu știu cum. Da. Parcă mai era o parte întrebării pe care n-am răspuns-o. Nu mai știu. M-ai okay. Dus în altă parte. Da. Și m-a inspirat să spun pe final o întrebare importantă. Sunt convinsă că ai iubit. Mm-hmm. Știu. Dar sunt convinsă că ai iubit și din cum vorbești și din tot ce ne-ai spus astăzi. Și sunt convinsă și că ai pierdut în iubire și te-a durut. Cum ți-ai păstrat frumusețea și capacitatea de a iubi? Pentru că ne doare când pierdem în iubire. Ne doare când relațiile în care investim sau pe care le lăsăm în urmă fac ceva în inima noastră. Cum ne regenerăm afectiv? Și nu afectiv emoțional. Și cum ne regenerăm capacitatea de a iubi? Cum rămânem frumoși ca să putem să ne întâlnim cu o altă persoană, poate persoana potrivită nouă, și durerea ultimei relații să nu ne afecteze. Da. Știi care... Și ce ne face urâți? O să zic în engleză că îmi place termenul self-righteousness. Eu am dreptate, el a greșit. Uite ce mi-a făcut și eu, cât am făcut pentru el sau ea și... Asta e self-righteousness și ne face urâți lucrul ăsta. E încă mult ego aici. Nu, trebuie frumusețea ți-o păstrezi acceptându-ți pierderea. Foarte frumos ai spus asta. Pentru că e un exercițiu spiritual, nu terapeutic, și e un exercițiu în care îi permiți durerii să te învețe să fii înțelept. Să evoluezi prin ea. Când accepti durerea. Tu ai acceptat durerea ultimele tale iubiri? Da. Și ce ai învățat din asta ca bărbat? În ce fel te-a schimbat? Și nu spun schimbat comportamentul, în ce fel te-a transformat de fapt? O devenire M-a acolo. făcut foarte empatic. Foarte empatic. Și cum ai defini empatic? Simt ce simți și tu. Poți să simți ce simt și eu. Atât. Și vreau să lămuresc ceva aici, pentru că am avut o discuție cu niște pastori online pe asta. Spre deosebire de iubire, de compasiune, de milă, empatia este amorală. Poți să iubești un om și totuși să-l judeci că greșește. Dar când ești empatic, nu mai judeci că greșește. Ce frumos. E amoral. Nu mai contează ce a făcut cineva. Când prietenul meu, George, a făcut inevitabilul și până la urmă i-a tras o palmă în nevastă sa în America, inevitabilul pentru că eu vedeam venind asta de ani de zile, mă mir că a durat atât de mulți. Până i-a dat-o. Da, adică nu știu cum a rezistat, că știam dinamica. Da. Și evident a venit poliția și l-au arestat, că așa e acolo. Da. A doua zi când a ieșit din arest, m-a sunat pe mine prima oară, bineînțeles, și am zis, înainte de orice, te rog, nu te judeca. Că toți oamenii pe care îi vei întâlni în următoarele zile, că-i soră ta, că-i maică ta, că-i așa, polițistul sau... îți vor ține predici că, nu se face. Și am zis, nu-i momentul să-ți țină lumea predici. Nu te judeca și nu-i lăsa pe ei să te judece. Stai cu ce ai simțit în momentul ăla și cu ce simți în momentul ăsta. Era distrus oricum și el emoțional.
fără să băgăm moralitatea. Băgăm noi imediat moralitatea în discuții. Da. Foarte frumos. Să fim amorali, ca să putem trăi mai vulnerabil. Da. În încheiere, vrem să te invităm, e un ritual pe care îl facem cu fiecare invitat, să-mi adresezi o întrebare. Și apoi avem o mică surpriză pentru tine. Eu sunt foarte curios ce ai răspunde tu. Ce răspunzi tu femeilor care spun că oferă prea mult? Din perspectiva mea și a lor, că exact lecția pe care o au de făcut este să învețe echilibru și să se înfrâneze. Noi femeile oferim prea mult datorită faptului că suntem rănite emoțional. Și nu știm cum să trăim în echilibru noi cu noi însene. Să așteptăm. Să creăm spațiu, să creăm invitația pentru bărbat și apoi să așteptăm. Nu aștept. Nu-i dau spațiu bărbatului să-și găsească ritmul în răspunsul pe care i l-am cerut. Este și cultural. Pentru că înainte stăteau în șezătoare femeile. Și vorbeau între ele, să pupau și să iubeau și dansau și aveau ceremonii și aveau timp ocupat. Nu, pentru că trăiau împreună și consumau volumul mare de cuvinte pe care l-au pe zi. Că există chestia asta cu femeile au un volum foarte mare de cuvinte pe zi față de bărbați și îl consumau între ele. Și atunci exista un echilibru în interiorul lor și se raportau corect la ce trebuie să primească din toate punctele de vedere în raport cu un bărbat. Pentru că puteau să se manifeste și emoțional și psihologic cum trebuie în toate domeniile. Noi acum nu mai avem aceste șezătoare, nu mai vorbim, nici nu vorbim noi cu noi, da? Și atunci bărbatul trebuie să fie toate lucrurile pe care eu nu le am în celelalte domenii ale vieții mele, pentru că am uitat sau nu m-a mai învățat nimeni că eu trebuie să am și alte lucruri. Și să-mi iau transferul de iubire, de afectivitate, de emoție, de spiritual, psihologic și din alte relații care sunt la fel de importante ca relația cu bărbatul. Noi am făcut o nevroză, relația cu bărbatul egal eu. Nu. Este una dintre cele mai importante, aș spune eu acum de când sunt mamă, una dintre, nu cea mai, da? În egală măsură ca toate celelalte relații. Și iubirea e peste tot. Nu e doar în relația. Acolo e afectivitate, sexualitate, dar iubirea e peste tot. Asta este primul lucru. Și atunci, cultural și contextual, noi nu ne echilibrăm. Și apoi avem rănile emoționale. Proiectăm în partener mama, tata, unchiul, mătușa, mentorul, știi? Toate frustrările sau nevoile noastre. Și îi dăm ca să ne dea. E o condiționare acolo. Îi dăm ca să ne dea. Și de-aia și suntem supărate la final. Nu ne-a dat. Nu mi-a dat. Păi i-ai dat pe bune? Știi? Adică i-ai dăruit? Sau a fost o tranzacție? A fost de fapt o tranzacție. Și trebuie să învățăm, să fim fericite în timp ce bărbatul se duce să lucreze la invitația pe care i-am făcut-o ca să intre în relație corect. Du-te și ia merele, îmi place această metaforă, du-te și ia mărul de aur. Când vei veni cu mărul de aur, vom face o noapte de amor. Și după aia lasă-l să se ducă să rezolve mărul. Și bucură-te de lucrurile pe care le-ai de făcut. Și construiește-ți sensul separat de oricine. Pentru că sensul vieții tale și al tău și al meu, ca bărbat, ca femeie, nu depinde de un bărbat sau de o femeie, de un partener. Poți să mai spui ceva, știi dacă câte vrei. femei au nevoie să audă asta? Da. Și știi mai bine ca mine, da. Da. Bine. Avem o surpriză pentru tine. De fapt, te las pe tine să o descoperi. Ia să vedem. Dacă... Dragă Silvia, te-ai tipărit. Întâi, invers. A doua, exact. Prima, așa, citește... În câte direcții apuci mireasma, sclipitor este iureșul tău, o clipă e a mea, e captivă în toate direcțiile razelor tale, dar degetele mele rigide o scapă, orbitoare e masca solară a miresmei. E o poezie dedicată ție.
scrise de tine? Nu este scrisă de mine, dar e pentru tine. Mulțumesc tare mult. Cu drag. Mulțumesc tare mult. Și cea de-a doua este un mesaj de final. Ok. Dragă Silviu, îți mulțumim pentru că ne-ai fost alături azi și pentru onestitatea cu care am stat de vorbă. Am înțeles de la tine că atunci când te ascunzi în certitudini poate fi greu, dar e eliberator. Și că libertatea nu înseamnă mereu să pleci, ci să nu mai fugi. Oana Stoianovici, The Feminine Podcast. Mulțumesc. Mulțumesc, Silviu, că ai fost alături de noi. Mulțumesc eu tare mult și m-ai făcut mai vulnerabil ca oricând. Mă bucur. Sunt, Asta mi-am dorit. Sunt în acel punct în care îmi vine să zic, băi, mai bine nu-l difuza. Asta înseamnă că am creat o stare de siguranță. Da. Dar m-ai ajutat enorm și îți mulțumesc pentru asta. Eu îți mulțumesc.